Bună seara tuturor, la mulți ani România, la mulți ani români. În această zi specială de 1 decembrie avem și o temă specială și un invitat special. Identitate națională și identitate creștină este tema acestei emisiuni, iar invitat la această emisiune este profesor universitar, dr. Odniel Bunaciu. Îi spunem la mulți ani! Mulțumesc! Bună seara! Mă bucur să fiu din nou împreună cu dumneavoastră și cu telespectatorii. I-am spus la mulți ani domnului Bunaciu nu pentru că este doar ziua României, ci pentru că este ziua de naștere. De aceea, încă o dată, la mulți ani, îi dorim toate cele bune. Mulțumim pentru eforturile care le-a făcut până în prezent, atât în Uniunea Baptistă, ca și președinte, vicepreședinte, în educația teologică din România, ca și decan al Facultății de Teologie Baptistă din Universitatea București. Vă mulțumim pentru tot ceea ce ați făcut pentru slujirea baptiștilor din România, pentru societate. Și în seara aceasta m-am gândit să începem cu o primă întrebare. Ce înseamnă sau ce sentimente vă încearcă atunci când știți că în ziua națională v-ați născut? Nu prea mă încearcă sentimente foarte, foarte deosebite, deoarece am crescut cu sărbătoarea națională fiind 23 august. Și la un moment dat, cumva 1 decembrie, a apărut mult mai târziu în viață. Mărturisesc că nu simt o competiție. Zic și eu, până la urmă, românii și-au dat seama că asta era zi bună să sărbătorească și ei sărbătoarea națională. Dar era mai frumos sărbătoarea, nu ziua de 23 august, pentru că nu avem ce sărbători, dar o lună mai călduroasă, cu o vreme mai bună, cred că e mai potrivită pentru o sărbătoare națională. Dar, na, asta e istoria și asta... Deci nu credeți că 1 decembrie va fura ziua de naștere? Nu. Sunt ok chiar, nu. Natanael este născut în ziua de Crăciun și adeseori cumva simte tensiunea asta între ziua lui de naștere și Crăciun și... Deci e un subiect interesant pe care îl avem. Ce înțelegem prin acest concept de identitate? Că am rostit cuvântul identitate națională, identitate creștină. Acum, modul de a privi identitatea... Identitatea se construiește până la urmă. Și identitatea națională se construiește prin socializare, într-o anumită cultură națională, prin istorie, prin tradiții, prin obiceiuri. De aceea sunt copii de români care au crescut în alte țări și nu mai sunt români ca identitate. Adică poți să fii tu român, dar dacă ai crescut de mic, poate sunt și excepții acolo unde părinții au insistat în familie să... Deci, pentru mine, identitatea e ceva construit. Și din punctul ăsta de vedere, și creștinii construiesc o identitate prin învățătură, prin socializare, prin forme de practică și așa înțeleg eu lucrul acesta. De aceea nu le văd în competiție, le văd ca forme prin care noi ne împlinim viața și o trăim și ne exprimăm. Deci este ceva cumva asumat. Identitatea nu este ceva predeterminat? Nu, este construit. Deci social, asta e părerea mea cea mai... Și cum am putea descrie identitatea creștină? Vorbim acum de o identitate creștină, este ea... E o discuție extraordinară, de fapt, care pe mine mă pasionează foarte mult, pentru că sunt foarte interesat de fenomenul de secularizare. Nu de secularism. Secularismul este o ideologie și ca și comunismul și alte ideologii, întotdeauna e un pericol cu o ideologie să preia, să... Dar secularizarea ca fenomen are și bune și rele. Deci secularizarea în sine nu este numai rea, știi? Are și aspecte bune. Și în contextul acesta, ce înseamnă să fii creștin? Și eu cred că identitatea creștină trebuie văzută din două perspective. Una mai generală, care este de tip cultural-social, când lumea vorbește despre Europa creștină, nu vorbește despre niște practicanți, vorbește despre un spațiu geografic destul de divers, lingvistic, tradiție, dar în care creștinismul a lăsat o urmă culturală. Da? Mai ales pentru marea majoritate a oamenilor e foarte satisfăcătoare această explicație, pentru tradiția din care vin eu și dumneavoastră.
Noi nu vedem identitatea creștină astfel, noi o vedem legată mai mult de un moment al convertirii, care după aceea duce la niște transformări de practici, la niște asumări de poziții, la niște exigențe, la o trăire în comunitate. Ori depinde cum discutăm, că să discuți despre o identitate creștină din perspectiva mea, Europa nu e creștină. Și n-a fost niciodată, din perspectiva pe care o am eu. Și a fost un continent care a adoptat un anumit tip de religie într-un mod convenabil. Și eu leg treaba asta, bineînțeles, de proiectul lui Constantin cel Mare, care a zis, domnule, în orice imperiu trebuie să fie o limbă comună, să fie o ideologie, creștinismul sună bine. Și atunci biserica a zis, e mai bine decât să fii persecutat, mai bine să fii la curtea imperială, uite că împăratul are palate, avem și noi, împăratul are structură, avem și noi. Și eu cred că proiectul ăsta constantinian, cum e numit în literatura de specialitate, și anume de transformarea țărilor în țări creștine. Adică e o diferență între creștini și creștinătate. Deci, și genul acesta pentru mine nu este chiar o traiectorie favorabilă pentru creștini. Eu nu cred că, și nu sunt singur, adică și nu sunt original. Creștinismul, prin asocierea aceasta, nu a câștigat, a câștigat social, cultural, dar nu a câștigat ca și trăire și ca și mod de a... Și dacă ar fi să ne gândim la identitatea creștină, cum am înțeles, cum o descrie societatea, istoria, discutăm de identitate creștină în Europa și ați explicat cum... Dar și acolo sunt identități, pentru că, vedeți, este cea de răsărit, cea de apus, în cea de apus cea protestantă, cea protestantă, cea radicală, deci identitatea nu este creștină, ci... identități creștine. Identități creștine. Din perspectiva unui creștin evanghelic, cum am putea descrie această identitate? Păi, bineînțeles că pentru un creștin evanghelic ea începe prin convertire, când îl întâlnim pe Hristos într-o experiență mediată de Cuvântul lui Dumnezeu și prin Duhul Sfânt în contextul unei comunități. Și momentul acela de convertire, care este o experiență și rațională, și existențială, și spirituală, reprezintă un fel de început. Noi avem termeni tehnici pentru asta, nu metanoia. Deci lumea spune schimbarea minții, dar lumea ne spune pocăiți. Dar de ce? Pentru că te pocăiești, dar toate confesiunile creștine vorbesc de pocăință, dar în sensul nostru pocăință înseamnă ceva foarte radical, care după aceea ar trebui să fie urmat, și aici este forma de identitate, urmat de ucenicizare, adică ce înseamnă ucenicizare, că e un termen care nu se găsește decât în sfera foarte practică, deci dacă vrei să înveți să fii zidar, te mergi ucenic, calfă la un meșter, știi? Dar în termenii Scripturii înseamnă să-L urmezi pe Hristos. Și atunci ucenicia aceasta noastră este cea care generează identitatea până la urmă. Cum mă port eu într-un context, oricare ar fi el, dar ca ucenic al lui Hristos. Nu doar ca și un om care am acceptat creștinismul pe calea rațională sau am adoptat niște tradiții și mă port după ele. Iar expresia Apostolului Pavel, credeți că e o referire la identitate în El, în El, în Hristos? Cumva duce spre ideea aceasta de identitate în Hristos? În final, da, dar eu cred că Apostolul Pavel, când folosește limbajul acesta, aici el vorbește ca un evreu care încearcă să ducă, într-un fel este vorba de identitate, o identitate care nu mai este rezervată doar unei anumite etnii și unei anumite tradiții religioase, ci o identitate care este deschisă neamurilor, cum spune el, adică lumii întregi, și care este întemeiată prin această relație cu Hristos. Dar Apostolul Pavel folosește termenul ăsta în el în mai multe feluri, deci e o chestie complicată, nu complicată, dar complexă, nu este... Eu când mă refer la texte de identitate, mă gândesc mai mult la textul acela care spune că cetățenia noastră este în ceruri. Deci asta pentru mine este o chestie clară pe tema noastră, nu? Deci, identitate. Identitate
politică, socială, culturală, etnică și identitate creștină în lumea asta. Iar cu toate acestea, textul acela este scris unei comunități care avea și o ancorare în societate. Da. Cum vedeți relația dintre cele două, identitatea creștină și identitatea națională? Vorbeam cu un prieten bun, cu domnul profesor Barbu, care aparține alte tradiții creștine, dar este o persoană interesată în teologie și asta, și vorbeam de o experiență comună. Când am crescut, eu am crezut textul acela mai mult în perspectiva a două cetățenii. Deci cetățenia mea este în cer, mi-aduc aminte și tata spunea, domnule, în primul rând sunt creștin. După aia sunt român, rus, american, maghiar sau englez sau neamț. În primul rând sunt creștin. De-aia pentru creștini este inadmisibil să fie supernaționalist și de naționalist din acesta rău. Radical. Da, radical. Și după aia sunt creștin. Deci era un fel de conviețuire. Dar pe măsură ce am trecut așa prin viață și pe măsură ce am mai învățat teologie, textul ăla până la urmă spune, nu domnule, noi avem decât o singură cetățenie. Și asta este cea creștină. În rest, suntem călători, suntem migranți. Deci noi suntem, de fapt, niște emigranți ai cerului, cum e spune un teolog american din tradiția asta menonită, anabaptistă. E o experiență foarte interesantă asta, pentru că, vedeți, și promisiunea lui Avram, da? Dumnezeu îi spune lui Avram, te voi trimite într-o țară, ți-o voi da în stăpânire, nu știu ce, și când vine în Cartea Evrei, spune acolo, el a trăit în țara aia ca un străin. Deci ce promisiune? I-a dat o țară și a spus, a trăit acolo ca un străin în corturi, așteptând cetatea pe care o întemeiază Dumnezeu. Deci până și Avram, care are imaginea asta unui loc nou, o țară promisă unde merge, când ajunge acolo e un emigrant și el. Deci cumva un creștin este prezent într-o societate, într-o țară, își asumă o identitate națională, într-un fel, dar în realitate el este foarte mobil creștin, poate fi în orice țară, pentru că identitatea lui este într-un fel deasupra identității lui naționale. Da, dar în același timp, de exemplu, dacă o identitate din aceasta de tip național, cultural, se construiește prin socializare, prin tradiții, mie mi-e foarte greu să fiu acum, de exemplu, indian. N-am fost niciodată în India, am citit, știu multe lucruri despre India, e fascinant, e interesant, vreau să mă duc, poate după ce trece treaba asta, dar mi-ar fi foarte greu să am această identitate, oricât de mobil aș fi eu ca și creștin. Ideea pentru mine este că valorile sunt, deci în primul rând valorile mele sunt cele creștine. Și astea nu trebuie să fie văzute în termenii exclusiviști, pe care uneori chiar și tradiția noastră e practica de un creștinism de asta care se excludă pe ceilalți, știți? Până la urmă, mesajul creștin este un mesaj al ospitalității, pentru că în final Dumnezeu își deschide inima pentru o lume care i-a întors spatele lui, celui care a creat-o. Deci Dumnezeu este o gazdă foarte ospitalieră. Și după aceea îl trimite pe Hristos ca să demonstreze această iubire printr-o spiritualitate care include și jertfă, sacrificiu. Deci e o chestie extraordinară. Deci, și după aceea Duhul Sfânt este între noi, în noi și facilitează această trăire creștină. Atunci când vezi un creștin care devine ostil, rău, exclude pe ceilalți pe tot felul de criterii, mie textul ăsta vine că, până la urmă, vedeți, e această problemă cu creștinismul, nu că e problemă, dar noi considerăm că avem adevărul și eu cred asta, dar unul care nu e creștin nu crede ca mine și atunci trebuie să mă gândesc ce fac cu omul ăsta, cum mă raportez la el, nu? Poate are altă religie, ce fac? Face război sau îi arăt ospitalitatea pe care Dumnezeu, cum spune Scriptura, pe când eram noi încă păcătoși, Hristos a murit pentru noi. Deci e interesant că Dumnezeu ne-a iubit nu când noi ne-am convertit, ci dinainte, pentru că numai așa... Deci, cu alte cuvinte, exclusivismul nu rezolvă problema, ci ospitalitatea înfrânge diferența de identitate, de cultură, obiceiuri, aducându-i pe toți în spre dragostea lui Dumnezeu. Da. Problema mea cu exclusivismul ăsta este că dacă e cuplat cu un anumit tip de naționalism, poate să devină așa un fel de
Și noi români avem chestia, excepționalism, da? Vedeți acum, am mulți prieteni prin America, și democrați, și republicani, și parcă dacă în America câștigă cine nu trebuie alegerile, soarta lumii este pusă cumva în discuție. America e o țară ca și toate celelalte. Nu e nici cea mai mare, e cea mai bogată, dar nu pentru mult timp, că vine China din urmă și probabil că îi vă depăși. Deci, până la urmă, lumea e mâna lui Dumnezeu. Asta cred eu. Nu e mâna unui om. Oamenii există, într-adevăr, unii fac lucruri mai bune, alții fac lucruri mai rele, așa e politica, dar în planul ăsta, combinația dintre valori creștine și un naționalism de un anumit tip aduce la un fel de excepționalism. Și asta vine, de fapt, din Vechiul Testament. Vedeți că, până la urmă, e vorba de tipuri de orânduire. Vechiul Testament ne arată o viziune teocratică. Deci Dumnezeu trebuia să conducă poporul. Exact. Și când ei și-au cerut împărat, Dumnezeu n-a fost prea bucuros. Dar a spus, ok, dacă vreți să aveți și voi împărat ca ceilalți, aveți, dar cu niște condiții. Dar în Noul Testament viziunea nu mai este teocratică. Este o viziune a unei lumi în care Dumnezeu este prezent peste tot și nu neapărat monarhie, nu neapărat republican. Dacă ne gândim acum la biserică, tot ați vorbit de aspectul acesta al multiculturalismului, cum se reflectă lucrul acesta într-o comunitate creștină în care avem credincioși din diferite etnii, naționalități, cum funcționează? În general, nu foarte bine. Exemple de funcționare bune sunt puține. Și e foarte interesant. Știți că eu am o pasiune, am avut și o deschidere ca să lucrez cu comunități mai sărace. Și biserica din care fac parte și sunt și pastor împreună cu colegii mei este în Ferentari. Și am încercat să plantăm o biserică acolo, să facem un fel de... să facilităm închinarea și a celor din alte etnii care sunt în cartier. Și până la urmă ei au vrut să-și facă o comunitate separată. Deși nu există nicio tensiune, dar stilul de viață și modul de închinare și modul de manifestare e diferit. Și eu cred că e un deziderat pentru creștini ca să formeze ceva împreună. Știi? Dar aici arată că, de fapt, cultura totuși și modul în care noi suntem socializați și ne construim o identitate are o importanță totuși și în modul în care ne manifestăm. Deci nu le putem separa total. Deci, până la urmă, eu sunt și român. Deci, în sensul că, cel puțin, nu sunt neamț, nu sunt englez, nu sunt american, sunt român, până la urmă. Deci, credeți că poate să existe o biserică multiculturală, dar în practică... Eu cred că asta e viziunea, dar în practică sunt exemple, dar dacă stai să te uiți așa pe global, nu este... creștinismul aici nu a dat o dovadă puternică de integrare. Am rămas șocat că se aud acum în America, au fost creștini pe care i-am cunoscut, evanghelici, și datorită mișcării acestea cu negri, toată această dispută care a fost acolo, i-a făcut pe unii să se separe, să nu mai rămână în aceeași părtășie cu albii, să creadă că ei sunt cumva persecutați, nu primesc drepturile care ar trebui și care le-ar fi datorate, și acest lucru a fost destul de dureros să vezi așa comunitatea creștină cum se separă. Deci există o tensiune care probabil va rămâne în istorie. Da, acum știți, în bisericile de tipul celor evanghelice, eu cred că, și mai ales în America, nu cred că e cel mai bun exemplu aici, a avut loc o politizare accentuată și intenționată. Nu de către biserici. Majoritatea au fost manipulați de către politicieni în favoarea lor. Și atunci, cel mai bun mod de a-ți crea o identitate asta e să demonizezi dușmanul. Și atunci ăla e întotdeauna diferit, e rău, așa, și atunci fiecare comunitate reacționează. Și eu cred că aici creștinii au greșit când au adoptat, și de aici am eu rezerva asta mare față de naționalism, da? Pentru că, până la urmă, noi suntem copiii lui Dumnezeu și, până la urmă, într-un sens generic, orice om din lumea asta este copilul lui Dumnezeu, chiar și cei care nu sunt mântuiți, în sensul că este creația lui Dumnezeu.
și noi trebuie cumva să acționăm pentru a le aduce lor vestea bună, pentru ca și ei să poată să se întoarcă la Dumnezeu. Ori dacă noi suntem partea unei mișcări care e toxică așa social, e foarte complicat. În ultimii ani am observat un lucru. Noi, ca și evanghelici, baptiști, am ținut foarte mult la faptul că poporul român nu este un popor creștin, este un popor român. Și că identitatea noastră vine din relația cu Iisus Hristos, din convertire, dar cred că de un an, doi, probabil n-am văzut eu foarte bine, dar am început să devenim și noi puțin mai deschiși față de conceptul acesta, identitatea noastră creștină. E tot politică treaba. Deci, în istoria bisericii sunt mai multe trenduri în direcția asta. Este, în primul rând, tradiția asta bisericilor tradiționale, Biserica de Răsărit și de Apus, care încă de la început pornesc că modelul ăsta este modelul lăsat de Dumnezeu. Societatea este creștină și chiar dacă sunt organizări diferite și o teologie politică diferită în Est și în Vest, totuși pornesc de la premisa asta. Reforma a introdus ceva nou. În sensul că au spus, domnule, noi trebuie să-L cunoaștem pe Dumnezeu. Și, dar vedeți, nici Luther, nici Calvin, nici Zwingli n-a schimbat aranjamentul politic. L-au schimbat în anumite moduri, dar n-au schimbat fundamental că biserica și statul sunt una. Și acolo elementul de bază este botezul copiilor mici. Te naști într-o țară și te botezi în biserică. După războaie multe, principiul reformei, care a fost în lupta cu catolicii? Cuius regio, eius religio. Cum e regele, așa e religia. Vă dați seama că dacă se schimba regele cu religia, se schimba și țara. Pe fondul ăsta au venit protestanții ăștia mai radicali, mișcarea anabaptistă radicală, care au vrut societăți alternative, puțin utopice. Mm-hmm. Da? Pacifiști, nu vreau să fie în conduceri, în administrație publică, pentru că nu vreau să depună. Dar a mai fost o tradiție, cea a lui Calvin, care a dezvoltat, mai ales în Anglia, la puritani, o teoria legământului. Și anume că, și asta o auziți în ecourile politice și la noi, și din America vine influența asta, pentru că puritanii acolo s-au dus și acolo au prins. Ideea de o societate creștină. Da? Ideea unei societăți creștine pe baza unui legământ, știi? În Anglia, puritanii l-au folosit subversiv pe Oliver Cromwell. Dumnezeu are un legământ cu noi ca și popor, că dacă noi ne ținem de partea noastră, Dumnezeu ne va binecuvânta. Uh-huh. Da? Și atunci, dacă legământul ăsta rămâne și dacă regele nu e, dăm pe rege afară. Și atunci, când puritanii s-au dus în America, ei nu s-au dus în America să scape de persecuția bisericii de stat din Anglia, doar. Asta era o temă. Dar acolo au o viziune socială și politică. Dom'le, vrem o țară creștină. De-aia când au făcut primele colonii, de exemplu la Massachusetts, și-au apărut baptiști pe acolo, care nu erau puritani, care erau niște anglicani, i-au dat afară. Când au venit evrei, i-au dat afară. Când au venit quakerii, ori erai puritan, ori nu. Și de-aia primii baptiști au fondat plantația Providența ca un loc cu libertate religioasă. Nu ca o țară creștină, ci ca un loc în care toți, și primii care s-au abonat au fost evrei, au fost quakerii, și acum probabil că baptiștii, fiind parte din mentalitatea aia, nu le-a convenit, dar dacă asta au acceptat, asta au acceptat. Deci, pentru mine e o pierdere să văd că baptiștii au renunțat la această idee și au adoptat ideea asta puritană, cu influența Calvinului, a unei țări creștine pe baza aceasta legământului, nu? Și în sensul acesta, de fapt, baptiștii au devenit promotori ai libertății religioase, unei libertăți chiar față de cei care militau pentru un stat creștin. Dacă înțeleg. Da, dacă n-au făcut-o foarte mult, ba da. De exemplu, în Anglia, erau toți anglicani, erau protestanți și Thomas Helvis îi spune regelui în scrisoarea aceea faimoasă: rege, tu ești nu stăpânul sufletelor supușilor tăi, Dumnezeu este. Lasă oamenii să creadă cum vor ei. Dar, vedeți, aici discuția e foarte complicată și eu îmi dau seama că nu e simplu, pentru că e ok, vedeți, în perioada medievală și în perioada reformei, Europa era creștină și toți autorii se gândesc
infideli erau departe, veneau să ne atace, ne luptam cu ei, dar nu erau între noi. Uh-huh. Dar o societate multiculturală, cum e acum, și multireligioasă, în care sunt comunități islamice, comunități de hinduși, comunități de atei, care sunt, cum te raportezi la ei? Ca și oameni care avem o viziune creștină, dar ceea ce nu înțeleg, sau înțeleg, dar știi că oamenii spun adesea, domnule, Europa creștină, ce, știi, Europa, care Europa creștină? Când s-au bătut protestanții cu catolicii, când s-au bătut protestanții cu protestanții radicali și catolicii cu protestanții radicali, care Europa creștină de care ne pare rău? Primul război mondial făcut de Europa creștină. Al doilea război mondial făcut de Europa creștină și pogromul împotriva evreilor și a țiganilor făcută într-o Europa încă creștină. Deci e puțin superficial dacă nu te uiți ce înseamnă Europa creștină. Nu? Și acum dacă, știți, Europa a avut pace din păcate de când s-a secularizat și creștinii n-au mai putut să... Și dacă te uiți acum în Europa, unde e război? Între două țări care sunt cele mai creștine, Ucraina și Rusia. Dacă te uiți pe hartă care sunt mai creștine, ca și noi, 90%, 95%, ăia se bat, ceilalți care... Și e o chestie stranie, nu? Nu vreau nici să tot spun asta, dar până la urmă ăsta e adevărul, știți? Românii se uită cu un fel de dispreț față de țările nordice. A, ăia au abandonat, s-au secularizat, a, ce păcat, nu știu ce... Și masiv pleacă acolo. Deci părăsesc oamenii țara noastră minunată, raiul, și se duc în iadul nordic. De ce? Pentru că acolo te respectă, te plătește așa, nu se fură, nu te minte, are grijă de tine. De ce noi ca și creștini, dacă avem așa identitate creștină grozavă și ne apărăm principiile, de ce nu suntem în stare să trăim viața creștină, știi? Deci aici e, de fapt, problema. Dar tot ați amintit de români. Cum explicați formarea acestui, dacă pot să spun, nu știu dacă sunteți de acord, așa un sindrom mesianic între creștini evanghelici din România? Oriunde merg, creștinismul nostru evanghelic din România cred că este cel mai pur, cel mai curat și... Văd că cumva cred că este legat poate și de identitate creștină și de... Aș vrea să spun ceva, dar nu cred că e bine să spun ceva, știi? Dar părerea mea este că fundamental este o lipsă de educație. Deci și o lipsă de înțelegere a Scripturii în mod adecvat. Oameni care citesc așa câte un verset și îl aplică cum... Deci, pentru că în realitate nu e așa, pentru că evanghelicii din România între ei au păreri diferite, la fel de radicale. Dacă vorbești cu o anumită grupare evanghelică, nu, noi suntem cei adevărați, ceilalți nu sunt chiar ca noi. Asta este problema cu genul ăsta de mentalitate, pentru că este o lege a numitorului mic, din ce în ce mai mic, știi, până la urmă rămânem numai noi doi, pentru că normal că noi suntem mai buni decât ceilalți, știi? Și până la urmă, când rămânem noi doi, o să încep să mă, dar Daniel poartă cravată roșie, și tu te uiți, Oti n-are cravata astăzi, deci... Și... Înseamnă că eu sunt cu un anumit partid? Da, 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 deci eu cred că este păcat pentru că... Și știi, e bună întrebarea, că de fapt m-am gândit la tema asta când am vorbit așa un pic. O problemă a evanghelicilor este că ei spiritualizează totul și interiorizează la nivel personal. Deci pentru un evanghelic, ce contează relația lui cu Dumnezeu? Și eu sunt de acord cu asta, pentru că acolo începe, asta accentul nostru, convertirea. Dar Scriptura nu te oprește aici. Spune, ce fel de lume creezi tu? Problema din Vechiul Testament, vedeți că în Vechiul Testament, dacă tot este gândești, când Dumnezeu e supărat pe evrei, de ce e supărat? Pentru că adesea e problema cu idolii, problema asta e problema mare și deci, dar e clară. Dar dacă te uiți, când evreii nu împlinesc societatea pe care Dumnezeu, dacă vă uitați prin Ieremia, dacă vă uitați, împrumutați bani fraților voștri și după aia ajung să vă fie robi, păi evreii, era inadmisibil după voia lui Dumnezeu. Trebuia să fie un exemplu pentru ceilalți. Dar asta este partea proastă, zic eu, adică nu că e partea proastă, dar exagerarea care limitează
că din moment ce pornim de la această interiorizare, care este foarte importantă, că eu să mă întâlnesc cu Domnul, eu cred în asta, știi? Foarte mult. O las doar acolo. Doar cu mine. E vorba doar despre mine. Și eu sunt cumva singur și eu sunt ok și restul nu-s ca mine. Știi? Deci doar un început de intrare, de relație cu Dumnezeu fără o manifestare continuă. Și socială. Și socială, o credință singulară, solitară. În care ești cel mai bun. Da. Și de aceea poate postmodernismul vine să ne aducă niște semnale spre ideea de comunitate. Într-un sens, știți, adică postmodernistul, eu încerc să mă gândesc la ce se întâmplă în lume, nu numai negativ. Știți, că până la urmă trăim într-o lume pe care Dumnezeu a îngăduit-o și eu am probleme cu oamenii care cred doar că gata, lumea merge, se distruge, nu știu ce. Într-adevăr, lumea asta este plină de rău și lupta este mare și, cum spune Scriptura în limbajul Scripturii, diavolul dă târcoale ca un leu. Dar să nu uităm, creștinii n-au crezut niciodată într-un dualism. Este încă lumea lui Dumnezeu și Hristos a câștigat victoria. Deci este, și atunci noi suntem aici pentru a lupta ca să transformăm lumea asta. Uh-huh. Împărăția lui Dumnezeu este o realitate. Dar nu e doar personală. Este în inimile noastre, dar împărăția lui Dumnezeu și eu și tu și toți ceilalți suntem în împărăția asta. Și atunci noi devenim într-un fel martorii împărăției. Noi suntem agenții de transformare. Și atunci, de-aia zic eu, de la acest pas personal, nu e suficient. Trebuie să faci un pas social. Și e interesant că, vedeți, evanghelicii, până și temele pe care și le aleg, sunt tot teme personale, nu sociale. Deci nu auzi evanghelici prea mulți luptându-se pentru dreptate socială sau pentru rău de ăsta structural, pentru inegalitate, da? Uh-huh. Nu, îi auzi pentru tot felul de păcate. Tot felul de păcate, fie sexuale, fie de un fel, de altul, acolo depinde de țară, de cultură, da? Dacă ești din România, fumatul și băutul și dansatul. Dacă ești din Italia, alea nu-s probleme, dar sunt altele. Dacă ești din America, ce știu eu, ce-i problema lor de acolo, știți? Și atunci personalizăm totul și uităm că, de fapt, Dumnezeu ne cheamă să facem o lume mai bună în numele Lui. Normal că și fumatul și băutul și dansatul sunt probleme și orice abuz e problemă și normal că trebuie să avem grijă. E clar. Dar le rezolvă Hristos. Dar, exact, pentru noi. Dar lumea ne-a lăsat-o pe noi ca să o construim. În puterea Lui. Și aici cred eu că creștinii evanghelici au uneori un eșec, pentru că țin totul personal, știi? Și atunci da, e interesant, pentru că într-un fel mă gândeam, e o idee a mea, am citit despre asta, știți? Faptul că Europa e mai secularizată, eu cred că are mai mari speranțe ca America. Pentru că în Europa bisericile sunt convinse că nu mai au ce să facă politic, pentru că nu mai au influență. Și atunci pot să predice Evanghelia. Pe când în America încă mai cred că ei vor conduce și atunci se ocupă și de altele. Dar în Europa Dumnezeu ne-a creat posibilitatea să fim ceea ce El vrea să fim. Dacă ar fi să ne gândim puțin... Să nu mă înțelegeți greșit. Eu sunt pentru implicarea creștinilor în politică. Pentru că eu cred că, totuși, ca cetățean am și eu drepturi și așa, și deci nu mă dau înapoi și valorile mele trebuie promovate. Dar nu ba creștinismul și biserica. Dar nu cu speranța unui stat creștin, nu cu speranța unei societăți creștine, ci cu speranța unui creștin cu o misiune în slujba împărăției lui Dumnezeu, dacă înțeleg bine. Da. Până la urmă și speranța unui stat creștin, dar nu construit prin lege, ci construit prin transformarea vieților. Să vă dau un exemplu foarte clar pe care noi, și sper să nu fi înțeles greșit. Eu sunt o generație a copiilor care s-au născut când a venit Ceaușescu la putere, puțin înainte. Prima lege care a dat-o Ceaușescu a fost una dintre primele legi, să interzică avortul. Și eu sunt împotriva avortului, da? A fost România, în perioada lui Ceaușescu, o țară mai credincioasă și mai sfântă pentru că a fost o lege împotriva avortului? Câte drame au fost cu oameni care au făcut ilegal și în condiții, nu știu ce. Eu sunt împotriva avortului, dar asta trebuie să vină din puterea omului de a convinge pe ceilalți, domnule, nu e un lucru bun, este împotriva vieții, trebuie... Până la urmă și o lege e bună, dar legea nu rezolvă problema, înțelegi?
Ce schimbă Evanghelia, inima, acolo are puterea. Deci da. Politica nu ar putea rezolva fără biserică și fără un creștin autentic. Și eu cred că, până la urmă, o societate care e creștină, până la urmă, zice, da, dom'le, dăm și legi creștine. Dar atunci e ok. Pentru că oamenii sunt convinși de asta. Cum ar trebui să ne raportăm, dacă ar fi să ne apropiem așa spre concluzie, cum ar trebui să ne raportăm noi ca și creștini la națiune? Toți suntem în Ziua Națională. Deja ați vorbit foarte frumos despre relația asta, identitate națională, identitate creștină. Ce ar trebui să facă un creștin față de țara lui? Eu cred că ar trebui să-și iubească țara. Până la urmă, este locul în care Dumnezeu a îngăduit să ne naștem și trebuie să facem din țara asta cel mai bine ce putem noi face. Și de aceea, eu cred că creștinii ar trebui să fie pozitivi. Mă gândeam, știți, că normal, politica este și o luptă, este și un conflict. Dar creștinii ar trebui să fie sensibili la treburile astea care sunt structurale, știți, adică nedreptatea, corupția. Dar mă gândeam, Domnul Iisus Hristos, când a fost judecat de Pilat nedrept, nu s-a opus unei judecăți nedrepte. A spus, tu n-ai putea să faci treaba asta dacă nu ți-ar fi dat Dumnezeu voie să o faci. Dacă nu, n-ai avea puterea asta, autoritatea, da? Mă gândeam, Domnul Iisus n-a făcut nicio demonstrație împotriva judecății nedrepte. Nu s-a dus la Curtea Supremă, nu... Nu și-a chemat ucenicii, nu? Tâlharul de pe cruce, care a avut un moment, una a zis, băi, dacă tu ești Fiul lui Dumnezeu, spune îngerilor să vină să ne scape. Ce, dacă sunt îngeri, ce armata română? Salut! Dar Dumnezeu nu acționează așa. Și noi, ca și creștini, ar trebui să învățăm asta de la Dumnezeu. Dumnezeu a câștigat renunțând. Asta este... Asta înseamnă că noi oare ar trebui să lăsăm răul să perpetueze în societate? Nu, sau? Nu. Dar ar trebui să fim agenții de schimbare pentru bun. Ar trebui să fim mărturia asta lui Hristos în societate. Și eu cred că aici asta ar fi o temă interconfesională, de fapt, pentru că până la urmă nu contează de ce confesiune aparții. Diferențele astea confesionale sunt foarte profunde, știi? Și sunt uneori și socializate foarte puternic și e greu să... Și eu am, știi, noi baptiștii trăim și cu, în România, cu mentalitatea asta minoritară, nu? Când eram mic, eram, comuniștii spuneau că noi eram agenții americani. Acum tot așa ni se spune, nu mai suntem agenții negativi, dar toți suntem ca un fel de implant adus aici, în marea noastră cultură creștină, am venit și noi ne-am trezit cu protestantismul, știi? Dar nu asta e important, până la urmă, orice creștin, ortodox, catolic, protestant, baptist, dacă este ucenicul lui Hristos și trăiește după chipul lui Hristos, poate să fie o mărturie. Și aici noi toți creștinii sunt așa de multe teme în care noi am putea să colaborăm împreună. Sunt așa de multe locuri în care... Și atunci țara noastră ar câștiga. Țara noastră ar înflori. Deci eu sunt un om care doresc înflorirea țării mele. Dar cu o schimbare lăuntrică, cu o schimbare a valorilor. Dar și a societății, și prin a comunități alternative, într-un fel. Da? Nu poți să eviți politica. Deci de-aia, eu nu sunt. Politica este o realitate pe care trebuie să o avem. Și atunci de-aia e important să fie și oameni creștini în politică, în sensul de oameni credincioși, ca să aducă așa acolo gustul ăsta al unei realități altlumești, ia spune eu. Știi? Deci... Dintr-o altă lume, nu? Da. Că dacă tu ești cetățean al cerului și te trăiești în Parlamentul României ca deputat sau senator sau un guvern, poți să duci acolo un unghi nou, o chestie nouă. S-ar putea ca să nu te înțeleagă, dar dacă ai curajul ăla, eu cred că răsplata e mare. Foarte interesant, cred că am mai putea discuta mult timp pe aceste teme și poate chiar o dezbatere interconfesională ar fi interesantă. Da. Mulțumim pentru că ați acceptat în această zi specială să fiți cu noi. E o bucurie. Și, un mod deosebit de a sărba ziua de naștere. Și vreau să vă rog să transmiteți tuturor românilor, până la urma urmei, nu doar celor evanghelici, toți suntem români, care ar fi un mesaj pentru dumneavoastră special pentru această zi specială pentru noi toți. La mulți ani, România, Dumnezeu ne iubește și Dumnezeu vrea ca țara noastră să înflorească.
Să-L urmăm pe Dumnezeu cu credință și să fim ucenici ai lui Hristos în lumea aceasta pentru o mărturie creștină autentică. La mulți ani, mulțumim că ați fost cu noi în seara aceasta, tuturor celor care ne-ați urmărit. Dumnezeu să binecuvinteze România și pe toți creștinii care sunt în această țară și Dumnezeu să ne ajute să fim o lumină a Lui în societate.